Acesta este un PC de gaming făcut la comandă de 6.000 de lei. Are o placă video AMD Radeon 90, 60, XT și OC cu 16 GB DDR6 și 120 și 8 de bits de la XFX. Procesorul este un AMD Ryzen 5 9600X. Are 38 MB memorie cache și frecvență turbo de până la 5,4 GHz. Este răcit de un cooler Arctic Liquid Freezer 3 Pro 360 și este cu mult peste ce are nevoie procesorul la cei 65 de W TDP ai lui. Placa de bază este Acer ROG B850MX. Este cea mai ieftină placă de bază cu acest chipset pe care o poți cumpăra în prezent. Memoria este de 32 de GDDR 5 la 6000 MHz și CL30 și 8 de la Corsair și SSD-ul de 1 tera de la Kingston. Sursa de alimentare este de 650 de W certificată 80 plus bronz de la Aerocool. Am pus toate piesele într-o carcasă de la PC Cooler numită ME200 Mesh, care deține 3 ventilatoare ARGB incluse. Intră și tu pe cel.ro și ia-ți un PC de gaming.